Bună ziua! Astăzi l-am ca invitat pe Dolan Andrei, în vârstă de 14 ani, sportiv la Clubul Central de Șah București. Bună, Andrei! Bună ziua! Știu că tu ești un specialist a șacului rapid. Ai fost vicecampion în Bosnia, vicecampion european, și ai luat medalia de bronz tot la șac rapid, la Budva, în 2013. Cum e să fii medaliat european la șac rapid? Păi, ce calități trebuie să ai? E nevoie de multă muncă, atât cu antrenorul, cât și individuală, dar merită oricât efort depui, deoarece rezultatele sunt pe măsura muncii. Mai spune-mi, te rog, și alte rezultate de-a tale. Am mai obținut la campionatul național de anul acesta locul întâi la șah practic și la dezlegări și locul 2 la șah rapid și la blitz. Am înțeles. Și ce îți propui acum în 2014? Păi o să vină în scurt timp campionatele naționale și sper să repet performanța de anul trecut și să obțin cât mai multe medalii. Cum e să fii campion național? Ce simți când urci pe podium, pe locul întâi, toată lumea te fotografiază, toată lumea te aplaudă. Și ce sentiment este? Merită efortul și munca în acel moment? Mândria din acel moment, mă simt cel mai bun din sală, simt că am depus cea mai multă muncă, simt că am luptat cel mai mult pentru acel loc. Spune-mi, te rog, cum te antrenezi tu? Cu antrenorul, poziții, combinații, calcul. Sunt mai multe puncte pe care trebuie să le ating, atât strategia cât și tactica. Acasă am teme și combinații. Și singur te antrenezi? Da, cam 2 ore pe zi. 2 ore pe zi. Cum se împacă școala cu antrenamentele de șah? În afară de șah mai faci altceva? Deci șah, școală și mai faci altceva? Nu mai șac și școală, dar aceste două mi ocupă mai tot timpul. Vreau să spun acum o întrebare, dar te rog să fii sincer. Pe calculator te joci jocuri? Da, dar mai rar, nu prea am timp de școlii și șahului. Deci crezi că ar putea cineva să facă și jocuri pe calculator, să se pregătească și pentru școală și să facă și șac, cred că îi ajunge tot timpul? Foarte greu, aproape imposibil. Foarte greu. Bun. Deci ai un palmares foarte bun. Hai să vedem o partidă care te caracterizează, o partidă bună pe care ai jucat-o, să vadă și telespectatorii forța ta de joc. Hai, te rog, la tabla de demonstrație. La campionatele mondiale din anul acesta, în runda 9, am jucat cu un adversar din Mongolia, Baterdene. Eu am avut piesele albe. Da. E4, C5. Un pic, te rog, să vii pe dreapta ca să nu intri în cadru, așa. C3, D5. Tu joci cu piesele albe, da? Dama de 5. De 4. Calfe 6, calfe 3. Spune-mi cum se numește această variantă care juca din siciliană. Siciliana cu C3, Alapin. Alapin. Debate la C5. Dama de 1, rege de 1. Calce 6. Aici am jucat B4 și mă așteptam la E5. Adversarul meu a jucat A5. După E5 mi-a amenință E4, așa că pot să joc rege C2 cu ideea de rege B2, nebune 3, cal BD2, îmi dezvolt piesele și să-mi păstrez pionul în plus. Deci ai un pic. Deci tu practic ai rămas cu un pion în plus. Și încerc să-l păstrez. Negrul încerc are să-l păstrez și negru ce are în compensație pentru pionul tău? Are dezvoltare, centru cu pionul din E5, dar și am contrajoc pe flancul damei. Am înțeles. Adversarul a jucat A5, B5, cale 5. Și aici, după nebune 2, el a jucat nebun bate la F3. M-a inspirat, mi s-ar fi părut cal bate la F3. Da. Și la bătaie cu pionul, nebun F5, după care reușește să recupereze cu E5 și turn C8, pionul din C5. Și egalează. După nebun bate la F3, mi-a dat perechea de nebuni. Ghe bate la F3 și slăbiciunea nu se vede, nu o poate ataca decât cu calul din E5, care nu își poate păstra poziția mult timp. E6, nebune 3, turn C8, nebun de 4, nu pot să mai păstrez pionul, cel mai favorabil o să-l dau cu C6, așa că întâi îmi îmbunătățesc poziția pieselor.
Cale de 7, C6. Bătaie. Bate la C6. Și acum am jucat nebun B5. Trebuie să-l împiedic să se dezvolte. Am pereche de nebun și trebuie să atac slăbiciunea din A5. Îndreaptă un pic turnul din C6. A, așa. Turn de 6. Ți-a făcut o legătură. Are și amenință E5. Da, să pierzi. Așa că am jucat cal de 2. Da. El a jucat turn de 5. Am jucat nebun C6. Da. Turn de 6, nebun A4. El a jucat înapoi turn de 5. Deci, practic, negru a rămas în urmă cu dezvoltarea. Nu și-a scos nebunul din F8. Regele încă este în centru. Și trebuie să aplic presiune. Pot și cu turn G1 să presez. Plus că legătura nebunului din A4 este destul de neplăcută. Am jucat turn B1. Deja am menit turn B1. Negru trebuie să aibă grijă. A jucat turn B8. Mi s-a părut interesantă mutarea. Acum poate amenință să scoată nebunul cu nebun C5 și la șah poate să joace rege E7. Da, deci să fie turnul apărat. Turnul apărat. Am înțeles. Trebuia să împiedic dezvoltarea, așa că am jucat turn B8, rege E7, turn A8 și deja negrul nu mai are mutări. A jucat G6, încercând să-și scoată nebunul pe H6. Nebun C6, turn D6, nebun D7, cal D7. Și aici, după cal C4 și turn D5, pot să iau pionul din A5, dar nu am nevoie. Trebuie să încerc să împiedic dezvoltarea în continuare și după rege C2, negru nu prea mai are apărare. De ce n-ai luat pionul? Deci n-are rost. Deci turnul tău din A8 e mult mai tare decât unul din D5 și bănuiesc că ți-ai dat seama că pionul din A5 îl poți lua când vrei. Da. El a jucat E5 încercând să se elibereze. Turn E1, F6, F4. Rege F7, F bate la E5. Cale 5, da, ai mai multe bătăi. Am schimbat piesele să simplifica poziția, dar avantajul de un pion e decisiv. El a jucat nebun C5, după care i-am schimbat turele. Dacă joc turnia la A5, nebunia la F2, negrul păstrează șanse de remiză. Cel mai tehnic, turn G8, rege G8, nebun D4, nebun D6, H3 și e foarte simplu de câștigat poziția. Pe dreapta. Deci, hai să vedem. Deci în poziția asta ai un pion în plus, nu? Da. Ai un pion în plus și... El nu are contrajoc pe flancul regelui și pot să vin rege B3, rege A4, rege B5 să-mi împing pionul C. Am înțeles. Și ai câștigat. Da. Felicitări pentru partida asta, a fost foarte, foarte frumoasă. Mulțumesc. Atât pentru emisiunea de astăzi. Urmează soluția problemei precedente și problema emisiunii de astăzi. Soluția problemei precedente este B bate la C5. Problema emisiunii de astăzi. Alb. Rege B1. Dama D2. Turn D1. Turn E1. Cal C3. Cal E6. Nebun E3. Pioni. A2. B2, C2, E4, F3 și H4. Negru, rege G8, dama B6, turn A8, turn C8, nebun B7, nebun F6, cal C5 și pioni. A3, B5, D6, G7 și H7. Enunțul problemei este: care este cea mai bună mutare pentru alb? Așteptăm răspunsurile pe mail la reșipion@tvr.ro. Cel care va răspunde corect la 3 din următoarele probleme ale emisiunii va fi invitat alături de mine la prezentarea unei lecții de șah. Vă mulțumesc pentru atenție, mult succes la rezolvarea problemei și vă aștept vinerea viitoare la ora 12:50 la o nouă emisiune. La revedere!